Ne ducem liniștiți seara la culcare gândindu-ne că există unii care fac lucrurile astea neplăcute, știi? De obicei jurnaliștii fac lucrurile astea neplăcute, pun întrebări, scormonesc, caută, încearcă să facă dreptate, nu? În ochii marelui public. Sigur. Și atunci imaginea asta a jurnalistului vidanjor, care cumva face un serviciu social, un serviciu public, contravine realității. Realitatea este că jurnalismul se face cu niște investiții uriașe, venite din partea unei societăți care vrea să fie sănătoasă. Da? Oriunde jurnalismul costă. Jurnaliștii sunt și ei oameni care trebuie plătiți omenește. Tu dacă plătești 10 bani pe o știre online, o să ai o știre online de 10 bani. Atâți bani bagi, atâți bani face.